revenit iar din vacanță, sunt și eu nou aici. Bă, dar ce nu se... Bă, dar unde-i, like, shop-ul? Gen, nu mai avem... Băi, avem mission-urile astea. Wow! Bro, wow! Avem mission-uri, dar nu cui fi prețul. Păi, unde-i shop-ul? Trebuie să dai așa, what? LOL? What? Ce se întâmplă? E prima dată, trebuie să dai restart. LOL! Da, nu îmi place, sincer, știu că trebuie să aștepți. Da, whatever, avem la turnee, avem aceeași, nu? Da, ba nu, avem altul, Dusk Dragon. Mamă, nu, eu o să iau ăsta. Eu trebuie să iau ăla. Mamă! Eu cream că e iar ăla cu, nu mai știu. Și de unde luăm skin-urile am și uitat. Stai că trebuie să, iar îmi dă. Avem Pink Wheel, Ruby Cubit. Băi, nu are sens, frate, cam l-am Ruby Cubitul, da, Cyber 3 Pink, l-am Miss Invisible, nu știu. L-am? Chiar nu știu. Nu cred. Nu cred că l-am. Nu cred că l-am. Nici nu știu. Miss Invisible era Legendary, nu l-am. Dar parcă, ba da, l-am. Da, că mi-aminteam eu că l-am. Deci, da, am cam toate de aici. Deci chiar n-are sens, sincer, să fiu. Gamer Gina, da. Stumble Queen, nu știu. Dar tot pun 2% șanse, că pe bune. Am Stumble Queen, nu cred. E legendar, nu? Ăsta e, da, am. Da, aparent am o grămadă de skin-uri. Băi, da, nici nu știu. Aici la shop, stai că ne dă pe free prizes, dacă dăm pe gems, nu pe offers, aparent, mi s-a părut că, da, am uitat, este și o colaborare cu MrBeast, avem 1500 de, dar eu nu cred că vreau Barbie, cred că îl vreau mai degrabă pe ăla, la Dusk Dragon, stai, unde erau turnele, am și uitat unde erau turnele, că au reorganizat ăștia. Da, hai să dăm și noi un Legendary Block, deci și da, vreau să vă zic de, nu știu dacă ați auzit și voi, dar Mr. Beast, da, Mr. Beast a făcut colaborare cu Stumble Guys, da, ați auzit bine, Mr. Beast, man, dar trebuie să-mi schimb și eu skin-ul, că l-am lăsat pe ăsta când am plecat în vacanță din nou. Adică da, am plecat și eu în vacanță, că-i vară și e păcat să stau. What? Da, mi-amintesc că au schimbat logo-ul. De ce e de la? Bă, dar e un bug sau am crezut că e un bug sau e doar pentru tauntul ăla nou? Dar aparent nu. Bă, dar nu înțeleg de ce l-au schimbat. Zice Happy. Bă, inițial zicea... Ia uite, mă, avem un Dusk Dragon, cred că e destul de era tare să fie un Super Punch. Că trebuie să-i prinzi în săritură, mi se pare. Am dat la un dat un Super Punch, adică nu acum mult timp, fix înainte să plec în vacanță, când m-am întors din aia din... Bă, frate, dar... Oh my god, măcar nu mai știu să joc, I guess. Oh my god. E 50... Bă, dar stai, ce avem la Stumble Pass? Avem tot un mitic? Nu, am uitat. Și avem și banana, deci n-are sens să luăm ăla. Că am deja banana, am toate modurile. Stai, sau hai să dăm și aici. La ăsta. Hai să dăm, că aici nu dăm atâtea gemuri. Aici nu dăm gemuri. Ba, mai mult, cred că și câștigăm gemuri. Sunt destul de sigur că... Bă, da, iară. Ok, deci prima rundă, Barbie, Barbie nouă mapă cu Barbie. Și după al doilea și a treia random. Bă, dar eu snub la mapa aia. Acum realizez, măcar nu știu dacă mă calific. Eu n-am încercat beta, că eram în vacanță când am pentru toată lumea. Sau poate măcar n-am... Colet? Ok, da, știu conceptul mapei. Deci, trebuie să colectăm din... Mamă, poate eu pierd din prima misiune sau rundă sau cum să-i zic. Mamă, ceva a dat voleiul ăla, emotul ăla. Ok, l-am luat. Stai, cum e? Ba da, l-am luat. Mi se pare că apa asta de... ok, bun. Avem... ne-am calificat, I guess. Ok. Succes. Ok. Ce zice? De ce? What? Băi, uite, au schimbat ăsta, lol. Că înainte era diferit, adică îți vedeai podul dacă te duci aici. Ok, zice get ready. Ok, cineva a fost eliminat. Ok, iar acum 3, 2, 1, hai că sunt pregătit. Collect chitare. Ok, mă duc după...
Apa oare te... Cred că da, dar nu o să încerc. Da, te... Oh my god, doamne, chiar o să pierd. Asta nu, asta nu. Da, cealaltă da. Mama, păi și eu unde, doamne, iartă-mă? Păi eu cred că știu, oare pot să fac... Bă, doamne! Bă, deci nu, de unde să știu eu, frate, mapa? Deci nici măcar nu știu mapa. Deja 12 din 15? A, păi... What? Bă, gata, da, am înțeles. RIP asta dacă... Dar cum, doamne, iartă-mă, 12 din 15 și eu n-am colectat ăla? A, aici cred? Aici? Nu? Bă, ce porcă... Da. Bă, what? 18 din 15? A, da. Mai bine nu ne mai jucăm la asta, mă, dar ce snod, bă, dar lasă-mă, frate. Bă, lasă-mă, că n-am chef. Nu o să fac acum alea pentru gemuri. Da, hai să dăm și la turnee, că la las nu, bro. Adică avem 5.000 de gemuri, deci ok. Ok, să sperăm că nu o să mai mor ca prostul. Adică nu vreau să mai mor ca prostul, pe bune, și iar am uitat să-mi schimb skin-ul. Și mi-era și triple block dash, care nu-mi place. Adică de fapt îmi plăcea, dar era ok, dar parcă n-aveam chef să mă joc. Skin-ul îmi plăcea de fapt, dar nu aveam chef să joc. Și am fi vrut să-l iau prima dată. Bă, da, frate, deci mă enerva că era cu leaderboard, nu știu, cred că tot cu... Bă, dar nu mai știu să joc! Tot al patrulea am murit. Deci dacă mai mor o singură dată, eu nebunesc la cap. Deci nu mai suport să nu mai știu, deci nu mai știu să joc, bă, dar nu mai știu. Deci, uite, era să mă duc în laser, îmi dă iurea double jump-ul. Și nu am o tastatură, nu, că dacă aveam o tastatură nu aveam și o scuză, poate. Dacă era diferită și nu mă obișnuiam. Stai, apropo de asta, că poate dacă o să am o tastatură nu o să blochez și eu butoanele. Bă, da, mai bine nu fac chestia. Ba, mai bine nu fac, da, mai bine nu fac. Am zis mai bine nu fac și după am vrut să fac. Bă, iară, frate, bă. Deci, așa puteam să mor foarte ușor. Deci mă enervează, frate, că uneori n-ai cum să treci doar pe peretele ăsta doar din cauza body block-ului. Deci mi se pare cea mai mare porcărie. Ok, măcar n-am mai murit al patrulea sau al... Din nou, I guess. Adică meciul trecut a murit al patrulea. Nu, acum două... Da, și acum două meciuri și meciul trecut. Și... Nu, o să mor aici. Ba nu, nu. Dar puteam să mor, că n-aveam emotul. Bă, uite-te și tu! Ce-a fost aia? Bă, dar frate, a fost ping-ul. Bă, deci mă enervează, frate, ping-ul. Bă, când ai ping mare, nu, gata. Dă gemurile alea înapoi, că mă enervez la cap. Deci mă enervează rău de tot. No. Te rog, ok. Oh my god. Aici am trebuit taunt-ul, dar ok, ne-am calificat. Ok, din nou. Și dacă blochezi butoanele de la tastatură, gen pui gaming mode, apare mai merge alt tabu. Dar nu vreau să încerc acum, că iară pierd aiurea și nu-mi dă gemurile înapoi. Bă, frate, deci... Wow! Da, I guess, nu știu cum o să le mai fac eu la loc, probabil din următorul Stumble pe sau ceva. A, da, și acum realizez, sper că remote-ul ăla, de fapt, mai bine să nu mai vină. No. Deci, da, o să joc pentru Dusk Dragon-ul ăla. Crezi că mai am o șansă? Eu cred că da. Bă, eu cred că mai am șanse să mai iau Dusk Dragon-ul ăla, că chiar îmi place. Bă! Nu, îmi pare rău, eu nu mă mai joc, frate, deci nu, eu nu mă mai joc la asta, nu mai au, o să mă joc doar dacă vine acolo și nu o să mă mai joc, îmi pare rău, bă, o să invit iară prietenii sau nu, știi ceva, o să farmez cu boții, că mă enervez, că am prea puține coroane. Oh my god, ce înseamnă asta, vă rog eu, oare să farmez cu boții? Și ce update require? Da, i-am dat update. Bă, dar câte update-uri mai are? What? Ce e asta, gen? N-am mai văzut așa ceva în viața mea. Mamă, poate îmi resetează contul acum. Aia oricum nu era un cont mare și l-aveam și salvat, deci nu e problemă. Asta dacă nu e buguit iară. Ok, da, cred că totuși nu s-a... Cred că s-a salvat. Bă, de ce n-avem missions? Nici măcar n-avem... Sau poate avem extrauri? Da, am extra, avem și support code, dar n-avem
celălalt wheel, dintr-un motiv sau altul. Nu știu de ce, dar nu l-am pe Classic Wheel-ul, poate nu e... Da, și nici măcar n-am mission-urile, adică asta e ciudat. N-am mission. Poate trebuie să ai un anumit level de coroane. Ok, am observat o chestie ciudată. Dacă dau ăsta, acum nu mai pot să mai dau ăsta. Deci aparent are countdown aparent taunt-ul acum și mă enervează că înainte, dacă l-anulai, te mai lăsa. Și acum nu te mai lasă, deci mă enervează update-ul ăsta, chiar nu-mi place. Măcar n-au scos aia unde să anulezi taunt-ul, deci da. Da, nu prea îmi place update-ul ăsta, deci chiar nu-mi place, mai bine nu mai... Adică și dacă băgau o altă mapă, tot, sau nu băga nicio mapă, tot bănuiesc că dea ăla, bă, dar mă enervează rău, frate. Nu mai suport jocul ăsta. Mă las de... Nu glumesc, nu mă las de asta. Da, și ce fac boții ăștia în timp ce vorbesc eu? Se tot aruncă în void, că nu știu ce să facă. Ia, what? Mă, ce era chestia aia care am primit-o? Nu știu dacă s-a văzut pe filmare. Și avem aparent un team map. Dar, da, nici asta nu era planificată să apară. Bă, de-mi dau auto... A, ba nu. Stai, nu, că salvați tu. Oh my god, băi, nimeni nu e portar, deci o să fiu eu. Și e bine să ai... Da, uite-te și tu, băi. Nu, știi ce, o să-mi dau autogol, o să ajut echipa adversă. Nu, glumesc, nu o să ajut. Băi, uite-te și tu ce fac ăștia. Bă, frate, deci mă enervează team-up-urile. Că boții din portocaliu sau galbene, de fapt, nu știu ce portocaliu visez eu, totdeauna foarte buni. Nu-și dau niciodată autogolul și ăștia din albastru dau autogolul și sunt nașpa. Sunt foarte nașpa, nici măcar nu au portat și uite-te și tu, frate, ăla a dat autogol. Gen, what the heck, mai facem comeback în 45 de secunde, mai avem șanse să, lejer să facem un gol asta dacă echipa mea lucrează. Bă, dar du-te, mă, de aici, frate, lasă-mă și pe mine, că vreau și eu să farmez winuri. Și eu de-aia unii am mai multe winuri decât unii care se joacă, gen se joacă pe bune, că chiar se joacă și eu am mai multe winuri. Și ei au făcut win din prima lor zi și am uitat complet că taunt-ul ăsta are countdown. Da, revenim, I guess. Iar am primit ăsta, adică am primit și la pe Splash. Lava, stai că cu boții. Lava Rush-ul era fain dacă pica Super Lava Slide, că ăla chiar îmi place, e chiar o mapă. E chiar o mapă bună. Chiar îmi place mapa aia, deși la mulți nu le place. Că mie nu-mi place la... Bă, what? Oh my god. Hai mă, că mai avem 6. Bă, dar nu, ok, mai avem 6 dacă nu trolez. Și aparent cam trolez un pic. No! Oh my god, dar tot dau taunt-ul, frate. Mai bine nu mai folosesc taunt-ul. Adică... Ok. Ok, bă, da, chiar mă enervează. Ok, să mă risc sau nu? Nu, bă, am dat taunt-ul. Ok, mă risc. M-am riscat. La tricul ăla, că nu totdeauna mi iese, mamă, era nașpa, dacă mă trece pe sub hartă. Ok. Hai că le fac și un prank la boții ăștia. Ok, stai. Ok, bun, hai, le fac prank. Bă, nu am căzut! Bă, dacă nu vin astea, se termină timpul și pierd și eu. Bă, da, că am căzut dacă e. Din nou chestia aia, nu știu ce e aia. Că am câștigat de 1000 de ori, uite, și acum. Gain one crown. Yay! Am și uitat că au băgat ori 2 aparent. Lol. Pe telefon. Mă, să mai dăm play, revenim cu final. Bă! Ați văzut și voi? Era un skin care nu exista. What? Sau există? Cred că există, dar nu știu eu. What? Îl mai vedem? Nu cred. Uite, din nou. Îl vedeți? L-ați văzut? Era un skin care nu exista. Bă, l-ați văzut? Vlog de șubesc, asta aici tot să moară. Bă, ba da, uite, e skin-ul ăsta, mă, care există în joc, adică n-are cum să fie hacker, că e bot, sau e fapt are cum,
Poate ăștia de fapt toți sunt hackeri. 32 de oameni intrați și 32 se dau drept boți. Da, uite-te, știu, eu cream că nu s-a calificat ăla. Băi, ce skin-ul ăsta? What? A, tare, moare ca fraierul. Că crede că nu mai poate să treacă, dar de fapt mai poate. Și se lasă putul aici. No, eu n-am putut să trec la. A, da, și să sperăm că nu se mai întâmplă ca mai devreme în acest episod. Adică să mor așa iurea random. Dar aici ăștia boți. Adică uite-te, știu, e doar un 1v1. Uite, nici măcar nu trebuie emotul. Dau fără emotul. Bine, o să mai dau. Bă, iară, frate. Oh my god, aproape am murit. Oh my god. Bă, aproape am murisem. Dar a doua coroană, I guess. Pentru că trebuie să-mi recuperez și eu coroanele. Trebuie să le recuperez și eu. Uite, iar îmi dă ăsta. Nu știu ce înseamnă aia. Adică n-ar trebui să mai dea. Păi am dat. În caz de nu știți pe această mapă, dacă au adăugat un update care chiar îmi place pe mapa asta, aparent nu e finala, n-avea cum să fie finala, poți să sari, cel puțin pe ăsta zi, pe calculator. Adică pe telefon s-ar putea să nu poți. Nu știu dacă poți, dar mă enervez, frate. Au băgat ăștia, s-au trezit ei să bage. Bă, dar stai că eu trebuie să fac și chestii aici, adică nu trebuie să mă duc pe aia, să mă tot plimb pe aia. Bă, dar du-te de aici. Bă, lol, a căzut și... Bă! Ok. Ce-a fost aia? What? Stai că mă uitam pe monitor secundar. What? Oh my god. Bă, ce-a fost aia? What? Bă, dar e singurul care știe să sară de aici, cred. Bă, du-te mă de aici, frate. Bă, mi-a dat un... What? Hai mă. Hai mă. Hai mă, du-te mă de aici. Oh my god. Da, s-a arătat. Eu eram chilling. Ia. Ok. Nu știu ce șanse mai au. Bă, o să le dau o de-asta, chiar dacă nu știu bun. Bă, du-te. Bă, da, lasă-mi dea de la. Băi, ok. Păi singur de aici. Bă, dacă l-am dădea una. Nu, ok, da. Dacă l-am dădea una, ăla hard guy-ul ăla, adică botul din echipa. Bă, dar știu de ce mai filmez, ok, whatever. Dacă ăla din echipa mea mai dădea. Da, ne puneam la cap. Adică și ajutai și... Bă! What? Când? Bă, eu nu mă mai joc jocul ăsta, îmi pare rău. What? Nu, bă, du-te, bă, de aici, că m-a enervat. Ok, de data asta chiar revenim cu finala. Urăsc mapa asta. Revenim cu o altă finală. Că nu o să câștig aici. Bă, dar o remodela mapa sau ce? Că parcă e mai mare. Bă, eu cred că o remodela mapa. Am eu impresia sau chiar e mai mare mapa? Like, mi se pare mie sau chiar e mai mare mapa? Au remodelat-o? Băi, de când am fost plecat în vacanță și da, multe chestii au fost adăugate. De când doar câte zile asta? 3 zile, 5 zile, 3 zile cred. Adică n-am nici chiar atât de mult, bă, da. Da, v-am zis eu, bă, da. Nu vi se pare că e un pic mai mare chestia asta? Sau mi se pare mie? Poate mi se pare mie, nu știu. Dar mi se pare un pic mai mare. What? Bă, acum cealaltă versiune a skin-ului alea secret, what? Bă, iară mă dă afară, da. Sper că v-a plăcut, o să editez de asta am făcut. Am găsit și skin-ul secret în ghilimele, pentru că nu e secret de fapt, dar da, nu există. Aparent skin-ul ăla există, bănuiesc că e legendar, adică cum ar fi să am ăla? Hai să mai dăm un meci de final de... Bă, dar era, frate. Și căcău, do not exist, lasă-mă în pace, nu mai dau accept la niciun invite. Adică cum ar fi să am skin-ul ăla secret? Skin-ul ăla secret în ghilimele? Da, uite, nu secretă, dar nu știam eu. Da, nu secretă, deci da, mai bine nu mai pun în intro chestia aia. Deci da, sper că a plăcut, eu am fost Speed și să ne vedem data viitoare și pa, pa!